Hai să beau o gură de pălincă. Văd că nu ca să cineva a zis la Holcim. Nu m-a citit totul ăsta, pe Roblox 2, Plot 2, mă rog, 2, nu mai e Plot 2, în fine. Dar probabil v-am întrebat, wow, Alexi, cum de te joci cu Roblox și nu te joci stand-up? Și am zis să schimbăm și puțin jocurile, poți să poate și Brawl Stars, mai continuăm și cu stand-up și cu Roblox, hai să jucăm și un Dove, de ce nu? Pentru că acum câteva zile, gen eu mă jucam înainte Dove, mă jucam destul de mult și îmi plăcea, dar de la update-ul cu Flop 2 nu prea m-am mai jucat de foarte mult timp, de vreo câteva luni. Astea câteva de astea. Dar nu de da. Ok. Și de câteva luni nu m-am mai jucat și am zis să mai încep să mă joc. Să văd cum e, că am mai văzut la YouTuber, la ce mă mai uit eu, pe YouTube, și am văzut că se mai joacă și că e fain. Și am zis că de ce să nu mai încep și eu încă o dată. Și în ultimul timp am început să mă joc. M-am jucat de câteva ori. Cel mai mult, ultima oară, acum câteva zile, am ajuns până la camera 97, doar că m-a prins raj. Și da. Dar nici nu aveam dulap. Eu mai aveam 2 pași până la dulap și m-a prins de acum. În fine, dar înainte am ajuns până la camera 100, că după aia m-a prins Figure, cred. Nu mai știu cum cheamă pe cel de la camera 50 și 100. Asta pot să iau, nu. În fine, poate putem să luăm și crucea Ice. Stați că mai tare, sper să nu mă sparg la urechul. Că aia e. Stați mă puțin. Eu să auzit un ciocănit. Păi l-ați auzit chat? Haide. E pe ajoare. Dacă-ți du la put. Nu fi la becuri. A, uite aici. Uite aici camera. Ia. Camera 12. Haide. Și 13. Bun. Haide să vedem ce se va întâmpla mai departe. Aici. Haide să vedem. Da, și ca să vedem cum iau. Cum intrau acelea. Bun. Oh. Da. Uitați, dacă vă uitați un pic acolo, îi se văd ochii. Ați văzut că pot să văd ochii. Încep să că sunt puțin mai... vorbesc mai îngrușat, dar sunt în acea perioadă unde mi se schimbă vocea, de mi se îngroașă. Vă dau încolo, de 2 ori aici. Scați. Vine la. Da. Au plecat? Am scăpat de el. Bine. Fraților, m-a speriat rău. Uite, au sărit inima de mine când am auzit că vine. Serios, chat. Ce astea? Două uși? Aici.
Îmi dau seama. Dar chat. M-a speriat rău. Când au zis că vine ambush. Ambush, cum îl cheamă, în fine. Ce, dar m-a speriat foarte rău. Și am zis că îmi sare inima din piept. Să fie o chat. Nimic. Bani. Poate reușim să ajungem la A00 camera. E monstru. Dacă jucați și voi Doors Floor 2, mă rog, Doors, dacă vreți să vă dați seama gen de o ușă, vă puneți și ascultați la ușă și dacă auziți un fel de monstru, sau se audă un sunet ciudat, atunci înseamnă că e cea rea și dacă, uite, mă pun aici, uitați, nu se aude nimic. Atunci înseamnă că cea tot aici. Dragi, nu avem. Nu. Acum vine Raj. Acum vine Jazz. Hai tu, Jazz. Chat, ce m-a speriat. Cu două încolo, că cam des e aici asta. Ceea ce cred că e, cum să zic, e prima oară, e cel mai creepy joc de Doors, ca să zic așa. Stai să aud. Ce s-a auzit, chat? Oh. Hai. Să vedem dacă luăm crucea. Nu-i ceva oare? Ce nu știu de la faza aia cu ambush. M-a speriat rău. N-am unde să merg. Îmi bagă ce întâi. Chat, mă cam sperie. Opa. M-am băgat din greșeală. Bun. Avem și aici celui. Luăm toți bănuții ca să nu fie problemă. Oh, what? What is this? Gata, am sfârșit. O cameră goală. Wow, ce interesant. La fel, o cameră goală. Vom mergem pe acelea. Deschidem ușa aceasta. Nu. Nimic. Dăm de lever. Ascultăm acelea gol. Ia ce aici. Wow, ce interesant. Foarte interesant chat. Pe unde am venit? Stai. Stai. Ah.
Acum, sincer, nu băga... Uite, oh, bun. Varză. Hai că varză. Bere, ce e asta? Pălincă. Gugu. Hai să beau o gură de pălincă. Ok. Dacă o pălpăi puțin becurile. Dar cred că vine de la... cum îl cheamă? De la SIG. Nu, e ușă de ea. Nu-i problemă. Bun. Nu încă. Păi? Ceva? Nu. De ce l-am mai căutat? Nu, n-am mai fost. Ia. Da mai tare? Maxim. Da, acolo e monstru din ce aud eu. Ce da, astea nu le-am deschis, sertarele. Ia. Dar nu le-am deschise. Pe astea care am umblat în ele. Nu zicea că n-am deschis. Mamă, deci dacă le uitam pe alea, eram... Bun. Hai să-i ploaie chat. Să-i găsim. Chat. Deci fiți atenți. Mi s-a întâmplat o dată, când am fost aici la SIG, de-o venit Raj și m-a prins. Dar așa. Da, am luat. Ia, mai SIG chat. SIG. Hai că dăm aici că spargi la urechi. Simplu. N-am ce să spune. Ce zice? Ok, aici are ceva noi. Ok, bun. Luăm bănuții. Acum putem să dăm mai tare. Nu știu dacă pe voi o spargi la urechiul, dar nu. E greu să auzi gen când ai un telefonul, când ai microfonul cu telefonul. Nu, când ai telefonul, ai gen chestia de microfon, mai ai și încărcătorul, mai ai și căștile în urechi și mai ai și filmarea pe video. Bine, căștile mă ajută, dar na, filmarea. Știu că e chestii și atunci e normal. Acum vine chat. Hai, chat, cu fizic. Am trecut ușor de raj. Bun. Dai chestia acolo. Chat, îmi țin chestiile astea. Gen, mi le țin pentru... ăla, pentru A00. Chat, eu cum realizez când trebuie baterie pentru lanternă? Că am uitat că am luat lanternă. Eu am uitat că am luat cam o lanternă acelia.
And that speed. Fuckers. Fuckers, this thing. Nu mă da 44. Asta e chestia raș pe care nu-mi place mie, ușile. Gen că... Nu. Nu pot să aprind. Nu înțeleg de ce mai pot să aprind mânările. Acum 46 47. Stai mai puțin. Chat. Mai puțin. Mai puțin că ca să iau ceva din cameră. Ok. Raj. Dar sparg la oameni. Uai, ce-am o subzit. S-a trebuie să-l aud. Și încă la camera 50. Frate, mai trebuie postul ăsta, 80 de bănuți. Hai. Și încă 30 de bănuți. Chat. Nu mai am 30 de bănuți. Nu, ui, nu. Aaaa, stai. Gugu. Bun, luăm ceasul în care ceva, ne dăm pe crău și hai cu Doamne ajută. Ne intrăm aici. Aici dăm puțin mai încet că spargi la urecu. Dăm mai încet că spargi rău la urechi. Stai să nu ne auzim căpțile. Noi dăm pe partea asta. Sau pe partea aia altă. Spin-off. Hai că dăm de fapt are. Chat! Chat! Chat, what? What the hell, chat? Uitam nici în ochii mei. Uitam nici în ochii mei care s-a dus băgat în dulap. În dulap, în... Da, dulap, în fine. În raftul cu cărți. Bă, cam multe cărți citește asta. Îmi vine pe ceas. Zic eu. Ok, să vedem și mai găsim pe acelea. Mai fi ceva? Nu cred. Eu duc astea. Uite. Bun, easy, 3 cărți. What the hell, chat? S-au făcut ambele de alea libere. S-au închis aia. Nu știu că se tot schimbă, chat. Ce văd eu. La foaia. Dar eu nu prea am nevoie de asta. Acum merge acolo, sau? Uite. Dar nu prea mai că
acelea. Uitați-mă după acelea. Una. O, și mai trebuie încă una. De unde am auzit-o? Am auzit eu pe acolo, dar nu știu. Dacă mă uit aici. Ce pică aici? Ce-ar? Stați aproape să mă prindă la un pas. Uite, se aude, practic. Uite așa, nu e o creatură. Auzi. Nu, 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 nu. Nu, cea nu! Ce te-am scăpat? Chat! What? Ce-a calmat? Chat! What the hell? Nu stai să ce cod avem? Pătrați pe că-l băgăm la mișto, băgăm unul așa. Deci avem 9 0 2 0. Deci 9 0 2 0. Dar băgăm așa, la mișto. Deci 9 0 2 0 0. Deci 9 0 2 0 1. A dat mai multe. Vrea să... 2, 3, 9... 4, nu. Hai să vedem. 9, 0 9, 0 2 aici, 0, da, bun. Bun, bun. Nouă, 2 și 5. Da, chat, 5 era. Easy. Ce se întâmplă, chat? Ce m-am speriat? Bine, baș? Eu m-am zis că vine chat. Chat. Chat, dar de unde să văd? Frate, nu mai am și eu câțiva bănuți. Uite aici. 10. Mai trebuie 20. Cred că am destui. Am. Ce fac, bucătene?
Dăm o de-asta. O de-asta. MC. Și las tips. Despre n-am ce să fac. Îi dau tips. Ia ajung la A00. Să vedem ce e acolo. E nebaj oare? Unde mă bag chat? Bag spate. Bine. Păi ți-au zis chat? Am trebuie să iau cheia. Ia bebaj. Ia. Nu nimic. Aici 00. Dacă m-am merge să dăm de lemon, da? Știam deja că va fi camera asta. Iată. Mergem așa puțin cu lanterna. Știu că se consumă bateria, frate. Uite. Merg la A000. A00. Ia hai și acum înapoi. Aici. Să vedem ce se întâmplă dacă ajungem la A00. Aici și-am deschis. Bun. Ia și ultima. Ioi chat. Ce se întâmplă? A00, uitați aici. Ia. Hai. Și acum? Ce se întâmplă? Loading. What? What chat? Chiar sunt în A00. What? Chat. Chat, dacă vreți și partea a doua, v-aș ruga să bucurați de like, să apăsați pe butonul de subscribe și să apăsați pe ăsta, pe cloncioțel ca să fiți la curent cu partea a doua, să aflați când va veni și un șef ca să vă aduci pe câteva și voi și ca să scrie cât mai multe aprecieri. Deci pentru clipul ăsta, ca să facem partea a doua de la A00, v-aș ruga să dați câte like-uri? Hai 15 like-uri sau 10 like-uri sunt la videoclipul ăsta și lasă și partea a doua. Deci ce să vă mai zic, eu am fost Alex și vă salut. M-am dus.